venit toată lumea, azi jucăm Roblox, dar în fiecare secundă creștem în înălțime. Să începem. Așa, da, plăcut să așa. Avem înălțimea de 10 foot în engleză. Avem rebirth-uri și la fiecare rebirth ne dă 5% mai mult în creștere și costul acestui rebirth este de 500. Noi avem avea 15. Deci, vedem ce putem face deocamdată. Deci, creștem acum câte 3 inches și 3 cm pe secundă. Să vedem dacă nu ne mai băguim. Am găsit un bug. Să mai așteptăm un pic să vedem până unde ajungem. Nu iară cu bugul. Nu am căzut tot. Suntem de 125 de secunde deja. Putem cumpăra giruri, mai exact lucruri, cum ar fi Bloxy Cola pentru 3,79 foot. Sunt două părți, se pare. Harta cam mică. Suntem aproape la 50 foot, 50 cm. Ne întoarcem după ce am trecut de verde. Am trecut de partea verde, chiar de amândouă. Printr-un bug, nu știu cum. Să vedem acum cum trecem noi de celălalt. Nu! Am căzut jos. Iar ne buguim. Dacă apăs de multe ori space, putem face un bug să ajungem până sus. Cred. Nu știu ce are de acum, nu vrea să meargă. Omul banană. Și cum băiatul ăsta a ajuns mai sus ca mine, chiar dacă are mai puțin. El are doar 98 și am 123. Așa.
încă una și facem bug-ul. Putem să sărim mult mai mult. Len aici, putem sări direct. Dar facem așa, ne bucurim, sărim. Ne întoarcem după ce am ajuns la noua zonă. Noua zonă deschisă. Se pare că aici luăm mai mult decât partea cealaltă. Aici luăm 15,12 mm și aici luăm mai puțin. Dar se pare că rămâne tot aici. Aici trebuie 400 și încă n-avem, avem jumătate. Ne întoarcem după ce ajungem partea aia cu lavă. Acum am făcut 400 și aici luăm mai mult. Se pare că... am crezut că asta e ultima zonă. 1600. Se pare că aici se termină videoclipul. Acum să așteptăm doar să luăm și să luăm și chestul, să vedem ce se întâmplă și după facem și un rebirth, că de ce nu? Revenim. Ajungem sus. Primul om pe lună, eu sunt. Ia uite. Piticul ăla, pitic lângă mine. Chiar dacă e câteva zone mai înalte ca mine. Am făcut un bug, nu știu cum. Și am ajuns tocmai aici sus. Primul om pe lună, eu sunt. Da. Mai avem un minut și deschidem chestul. Se pare că putem face mai multe rebirth-uri. Odată din 500 am făcut 2 deja. Și ne scade cam vreo 200 și ceva de înălțime. Și acum deschidem și chestul. Am primit mai multă înălțime. Și avem aici un prieten, Alexe. Și acum am 500, da? Și nu că am scuză mai mult. Se pare că ne dă mai mult. Am găsit un bug, se pare, mergănaie. Poate putem trece de zone. Ia. Vedem. Dacă așa trecem prin zone, avem 280 înălțime. Vedem acum dacă putem cădea. Da, putem. Nu putem. De ce? Și aici ne-am blocat. Păi, atât pentru acest videoclip. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!